După 2 ani de pandemie mă bucur nespus de mult să vă anunț că anul acesta vom avea din nou Festivalul Borșului de Pește Lipovenesc de Jurilovca, un eveniment mult așteptat, spunem noi. Bineînțeles că cei din Jurilovca vor fi gazdele dumneavoastră, așa cum v-am obișnuit. Vom servi pe lângă renumitul borș pescăresc și alte rețete culinare și, nu în ultimul rând, vom avea și alte surprize muzicale. Vă așteptăm pe toți într-un număr cât mai mare. Nu uitați, 27 și 28 august la Jurilovca în port. Vă așteptăm la Festivalul Borșului Lipovenesc de Pește. Este... Bravo! V-a plăcut? Da! Bravo! Poate mă așa!